Bine v-am regăsit aici. Eu sunt Duțuliniu, gazda voastră și astăzi vreau să joc fotbal cu... Adică pase și după aia... Pase, fotbal, ceva, nu știu, tot fotbal. Și hai să dăm. Bă, întâi jucăm o pasă de scheme de aia, da. Da, bine. Vreau să la de fotbal. Opa! Ăsta-ți dă pe aici. Hai. Oh! De fundal, nu trebuie să punem muzică. Avem și pe Ștefi ca cameraman. Oh, nu merge. Fail. Bun, hai să-i dăm drumul la un dribbling. Bă, nu prea mă. Stai, prea mă sol. Ha? Hai să pun pe dușman apoi. Nu te voi. Oh, că pierdem amândoi. Hai să mai fugim de aceea, mă. Ha? Nu mai fugim de pe aici. Oh, nici n-ai văzut-o pe asta. Bă, nu știu pasă mai mult. Hai, mă. Oh. Cum merge așa? Tot ți-am dat aici. Bă, nu pot să fac o schemă. Încă o dată că rămâi în frânt. Hai, Pircule, Edu. Hai. Mai dai cu mașină. Hai, da. Oh! Am pas. Hai. Mai dăm niște pase. Mamă, că și că dau un telefon. E, și așa e puțin. Nu e sport al meu. Al meu, mă. Bă, nu crezi că Ce faci, mă, să urcă pe tine? da. Cred că pe mine merge. Bă, și prea multe mașini nu știu cât să fac. Ce mai doamne? Acum parcă ne vezi la I Hate Big reacționează la... Oh! Ce faci?
Ăsta a fost episodul de astăzi. Dacă vreți Am episoade lăsat mai mari în cu descriere. scheme și chestii, dați un like, un share și un subscribe. Pa! 5 minute. Pornișoară.